Știai că una din 10 femei suferă de sindromul ovarelor polichistice? Sindromul ovarelor polichistice este o afecțiune hormonală complexă care afectează într-adevăr una din 10 femei. Principala cauză este o disfuncționalitate hormonală produsă de excesul de hormoni sexuali masculini la nivelul ovarului. Pentru că, vă vine să credeți sau nu, hormonii noștri sexuali feminini, estrogeni și progesteron, sunt sintetizați din testosteron. Prin urmare, având un exces de hormon sexual masculin în corp, avem și semne de masculinizare. Care sunt acestea? Acnea, pilozitatea excesivă și obezitatea de tip androgin, adică depunerea excesului de grăsime la nivelul peretelui abdominal. Excesul de testosteron în corp va duce la dereglarea ciclurilor menstruale datorită faptului că nu mai ovulăm. Astfel, obținerea unei sarcini prin lipsa ovulației devine practic imposibilă. Dacă regăsiți aceste simptome, este bine să mergeți la medic pentru că există tratament precoce care vă va îmbunătăți cu siguranță viața și veți obține și o sarcină.